ordine, domnule consul general Turciei la Constanța. Suntem bucuroși să vă primim astăzi la Muzeul Brăilei, 18 martie. O zi hotărătoare în istoria Turciei moderne. Modern Turcie din tarihii deci opinem libirul. Atunci când s-a reușit respingerea asaltului unei mari puteri militare alcătuite din nave ale Angliei și Franței, ce doreau pur și simplu să ia în stăpânire Dardanele. Operațiunea din 1915 asupra Dardanelelor constituie și astăzi un model de cercetare în domeniul militar. Cianat care zaferi pe orda uigulanean tacticle, bugiun bile, ascheri bilin alanda, viara șturma conducului. Și trebuie să spun că această bătălie, care s-a derulat pe aproape un an de zile, de la 19 februarie 1915 până la 9 februarie 1916, când ultimile trupe anglo-franceze s-au retras din Dardanele, au fost un șir întreg de operațiuni militare deosebit de dure, și care fac încă obiectul unor analize militare și istorice. Zor Cardanelandi Savașoldu, Buzundir Savașoldu, ne deisebiri el surdu, ama Savașin sonunda, inghiliz ve Francis cu vetrădei, Turchiden, Cechiliden. Trebuie spus un lucru, că asaltul Dardanelelor s-a făcut datorită unor victorii destul de importante ale armatei otomane împotriva Egiptului și mai ales a posibilității de a fi ocupat canalul de Suez. În acel moment, când era iminentă ocuparea Suezului de către trupele otomane, s-a propus de către factori politici și militari anglo-francezi asaltul asupra Dardanelelor pentru a putea disloca armata de la Suez și în felul acesta Turcia să fie lovită la ea acasă. Büyük güçler, zamanın büyük güçleri bu Çanakkale'deki tarihi düşündüler ve Osmanlı'yı kendi evinde bulmaya çalıştılar. Este important să spunem că asaltul început la 19 februarie 1915 a continuat cu câteva etape sigur importante, dar la 18 martie s-a înregistrat victoria armatelor otomane asupra escadrei Franco britanice sau britanul englezo-franceze, oricum am luat-o, și trebuie spus că acest asalt a fost comandat în ultima instanță de factorul politic de marele lord al amiralității, care era la vremea respectivă Winston Churchill. On dokuz Şubat 1915'te başlayan savaşta 18 Mart'ta büyük bir zafer elde edildi ve o zaman İngiliz kuvvetlerin başında Mareşal Winston Churchill. Este și bătălia în care se face remarcat colonelul Kemal Mustafa, ulterior părintele Turciei moderne, Mustafa Kemal Atatürk, și energia cu care a condus bătălia, faptul că au fost cufundate la 18 martie un sfert din navele de război engleze și franceze, a făcut ca 18 martie să se înscrie ca o mare victorie a trupelor. Sunt aici mărturii fotografice ale unor extraordinare, să le spunem, mărturii istorice, dar din fericire în imagini, în care armata otomană
care este adevărat avea în rândul ei și ceva, să spunem, instructori din Germania, germani, au reușit să se mobilizeze de asemenea manieră, dar ceea ce a contat și cum se vede aici în primul rând, ceea ce a contat a fost întâi de toate energia lui Mustafa Kemal și pe de altă parte eroismul cu care ostașii turci și-au apărat acest punct Dardanelele și în special peninsula Gallipoli, unde lucrurile s-au complicat acolo. Discura de aici Sergide, ceala cale zaferinen, dikaşta ne görüntüsünü göstermeye çalıştık. Savaş esnasında en önemli olan Türk milletinin seferber olması, birlik olması idi ve büyük bir askeri başlangıç. Chiar dacă după 18 martie 30.000 de ostași englezi și francezi au debarcat la Gallipoli, ei nu au putut să dezvolte ofensiva și ulterior au trebuit să se retragă, așa cum spuneam, până la 9 februarie 1916, când s-a constatat că pentru această bătălie uriașă au fost primiși pe front acolo 450.000 de ostași. În secret marți în rasânga, otuz din cadar engleză franceză askeri în aceana calei indi, ama onlar herhangi bir taarruza geçemediler. Savaş sonrasında anlaşıldı ki Osmanlı oraya neredeyse 500 bin asker götürmüştü. Vreau să spun în încheiere că bătălia de la Çanakkale, victoria armatelor turcești împotriva Angliei și a Franței, seamănă într-un arc istoric cu ceea ce am reușit să facem și noi, românii, în același prim război mondial, în august 1917, când am reușit să respingem ofensiva germană și ideea de a se cuceri în întregime România prin ocuparea Moldovei a căzut. La fel și aici, victoria de inițială din 18 martie 1915, cu toată ulterioara, spuneam, debarcarea trupelor anglo-franceze, nu a mai avut efect și în cele din urmă Turcia a putut ieși pozitiv din războiul prim mondial. Benzetmeye yapacak olursak Çanakkale zaferi Romanya'nın da Ağustos 1917'de yine Birinci Dünya Savaşı'nda elde ettiği büyük bir zafere benziyor. O zaman Alman orduları Romanya'yı işgal etmek üzereydi ve Roman ordusu çok güzel bir şekilde bu taarruzu geri çevirmeyi başardı ve savaşın kaderini değişti. Excelența voastră, vreau să mai spun doar atât. Am avut şansa să văd aceste locuri, să le vizitez nu odată, de câteva ori, să văd Gallipoli, să văd aproape toată regiunea Çanakkale și mai ales să văd ceea ce e o mare și extraordinară bogăție a Turciei de astăzi, cetatea Troia. E o moștenire care sperăm să îndemne la altfel de demersuri în viitor decât cele care au făcut atât de importantă pentru Turcia ziua de 18 martie. Mirasă, îngrijorat și de mulțumesc. Ce știu. Ben de değerli konuklarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Biraz ben ifadeyim. Sayın Müze Müdürüne, böyle Tarih Müzesi Müdürüne, Sayın Gülten Abdullah'a, Romanya Demokrat Türk Birliği'nin Galatasaray Şubesi Başkanı'na, Sayın Rüstem Bey'e, Ukrayna Şubesi Başkanı'na, bu etkinliği düzenlememizde yardımcı oldukları için bir kez daha teşekkür ediyorum. Mulțumesc încă o dată, domnului director, pentru amabil adresurile, doamne Gülten, domnului Rüstem, pentru eforturile pe care le-au depus pentru organizarea acestei. Muhakkak her milletin tarihinde önemli anlar vardır. Bizim için de Çanakkale Savaşı ve Zaferi en önemli anlardan birisi. Războiul și victoria de la Çanakkale este o asemenea importantă în istoria. Müze Müdürümüzün söylediği üzere tarihimizde bir dönüm noktası oldu savaş. Așa cum a spus și domnul director, a fost un punct de cotitură în istoria noastră. Bu savaşta muharebenin bir kısmını oluşturdu mutlaka bu ama savaşın seyrini değiştirdi. A fost un moment care a schimbat cursul războiului.
bizim için 250 bin cana değse de. Chiar dacă a trebuit să dăm pe front 250 de mii de euro. Bu savaşta yine müze müdürümüz söylediği üzere İngiliz ve Fransız donanmasına oluşan 240'dan fazla gemi Çanakkale'ye saldırdı. Așa cum a spus și domnul director, 230, chiar 240 de nave aparținând flotei engleze și franceze au atacat Çanakkale. Ve belki de hayatlarında hiç görmedikleri bir yenilgi tattılar. Și spre nenorocul lor au avut parte de o înfrângere cu... Savaşın kaderi değişti, Rusya yardım alamadı ve savaştan çekildi. S-a schimbat soarta războiului, Rusia nu a putut beneficia de ajutorul pe care conta și... Büyük bir müdafaa savaşı oldu ve bütün dünya bunu takdir etti. A fost un mare război de apărare, apreciat de întreaga lume. İşte bu nedenle biz bugünü ve bugünü sağlayanlara, oradan hayatlarını kaybedenlere saygı, rahmet ve şükranla anıyoruz. Acesta este motivul pentru care noi astăzi, după 100 de ani, îi amintim cu deosebit respect pe eroii noștri. Bu savaş aynı zamanda Kurtuluş Savaşımızı yürütenlere de ilham oldu, gurur verdi. Acest război i-a inspirat și i-a motivat și pe cei care au dus în continuare lupta de Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk orada savaştı ve o gururla Cumhuriyet öncesi Kurtuluş Savaşı'nı yürüttü. Fondatorul Turciei Moderne, Mustafa Kemal Atatürk, a luptat pe acel front și a fost motivat pentru victoriile sale următoare. Şimdi burada bu sergiyle, Gülten Hanım'ın hazırladığı sergiyle bunları görsel olarak da sizlere sunmak istedik. Noi ne-am dorit ca prin această expoziție pregătită cu atâta dăruire de doamna Gülten să vă prezentăm câteva imagini ale acestui război. Bu kahramanları her zaman hatırlayacağız. Ne vom aminti întotdeauna de acești eroi. Aynı zamanda bugün bizim açımızdan bir başka özellik taşıyor. Bakanlığımız da tarih içerisinde 70'li 80'li yıllarda epey sayıda terörizme şehit verdi. În același timp, Ministerul de Externe al Turciei, în special în anii 1970-1980, a avut nenumărați diplomați care și-au optat viața la datorie. Onlara da saygı ve rahmet anıyoruz. Reprezentând țara și dorim să îi pomenim și pe ei cu deosebire. Geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum, saygıyla selamlıyoruz. Vă mulțumesc încă o dată tuturor pentru participare. Eu mă bucur, am pregătit această expoziție fotodocumentară în vederea ca publicul acestui oraș să poată cunoaște o parte din istoria poporului turc. Un război crunt care nu și-avea rostul, zic eu, dar care a dat aproape 500 de mii de vieți omenești de o parte și de alta. Eu aș vrea să vă las pe dumneavoastră să vedeți imaginile, pentru că ele vorbesc de la sine și nu înainte de a-i da cuvântul unui actor drag nouă, Lică Danilă de la Teatrul Dramatic din Galați, să ne citească un poem al lui Bulent Tencebit, în care un poem plin de sensibilitate, în care este un dialog, prezentat un dialog între ostașul turc și ostașii ceilalți care au murit pe front. Saygı değerli misafirlerimiz, bu küçük sergimizle gördüğünüz gibi Çanakkale'nin acı günlerini hatırlamak istedim. Bir taraftan Römen halkına, bir taraftan da bizim soydaşlarımıza ve yerli Türklerimize. Bu sergi geçici olacaktır. Çünkü bir hafta sonra Galata, Maçin, İshakça, Tulça gezici bir sergi düşünmekte. Böyle düşündük. Umarım ki büyük bir katkısı olacaktır. Ama şimdi daha sonra gideceğiz yukarıya, bazı filmler izleyeceğiz.
Orăda, Bașca, Birș, Rămen și Airmis, Ocuicec, am așim de galați fanii tardini teatru nun, în lu, teatru sanarcesă, vilente, gebitin, iazdă, ceanac, cale și irini, Rămen ce Ocuicec, tăr, iucata, tăr, ce se ne Ocuicează. Poftiți, domnul! Spune, prietene, întrebă Mehmet din Anatolia pe anzacul prăbușit de lângă el. De unde ai venit alergând și te-ai prăbușit în această luptă? Din celălalt capăt al lumii, răspunse tânărul anzac. Așa mi s-a scris pe piatra funerară. E tare departe locul unde m-am născut, iar pământul sub care dorm m-e străin. Nu te întrista, prietene. Acum amândoi suntem uniți prin același destin. Te vei odihni de-a pururi pe pământul țării mele. Ești și tu un mehmetcit ca mine, îi răspunse eroul turc de lângă el. La Cianacale, deasupra e raiul, dedesubt iadul, în morminte o liniște totală. Sufletele pierdute s-au liniștit. Dar tu, întrebă Mehmet mai departe, pe tânărul englez de lângă el. Tu care erai încă la vârsta adolescenței, ce-ai căutat așa de tânăr pe la noi? Aveam doar 15 ani, răspunse tânărul soldat. În sat mă jucam de-a soldații. Cu trompeta mea cuceream dealurile și nu știu cum m-am trezit pe front. Era o joacă, era real. N-am priceput. Și până să mă dezmeticesc, un glonț de pieptul mi-a străpuns. Iar trompeta pe loc a amuțit. Jocul meu așa s-a sfârșit. La Gheliborul, mormântul meu săpat. Pe piatră, un tânăr trompetist de 15 ani a fost scris. Aceasta mi-e povestea. Plua mărunt deasupra mormintelor. Erau lacrimi picate din cer. De departe se auzea sunetul sacadat al trompetei și își căuta stăpânul. Dar voi, întrebă mai departe Mehmet, voi care ați venit din patru zări pe cum ucenicii să umpleți gropile acestea, ce vânt v-a mânat pe locuri străine? Englezi, scoțieni, francezi, senegalezi, unii din indii, alții nepalezi, care din Australia, care anzaci din Noua Zeelandă, toți urcați pe navă fără să știți unde și de ce sunteți duși. Au venit în golful Gallipoli să urce muntele abrupt. S-au cățărat pe crestele dantelate, scut le-au fost un timp tranșeele, dar în lupte o rană s-a deschis și mormintele, trupurile le-au înghițit. Unora numele li s-a scris, altora dacă li se știa numele, nu se cunosc mormintele. Pe unele pietre funerare doar vârsta, 17-18 ani, dar pe toate încă stă scris, s-au retras pentru odihnă veșnică. În pământul de la Cianacale, ca și pe inscripțiile antice, aici poți citi istoria încheiată a unei vieți. Prietene, crezi că nu-ți înțeleg durerea, mai ales
al celor care nici numele nu vi s-a știut? Crede-mă, spuse Mehmed din Anatolia, și eu secole întregi am murit pe pământ străin fără să știu de ce. Dar astăzi mi-am dat viața cu toată dragostea pe pământul patriei mele, aici, la Çanakkale. Pentru prima dată am gustat sfințenia pământului meu, averea mea sfântă. Dar voi nu puteți înțelege. Și totuși, pământul acesta v-a primit cu drag. Çanakkale e și pentru voi patria voastră. La Çanakkale, susăraiul, josiat, lupta s-a sfârșit. În morminte, trupurile celor morți s-au unit. Un stranul război a fost cel de la Çanakkale. În pauzele dintre lupte, furia înceta. Din dușmani deveneam pe moment prieteni. Era un război crud, pe viață și pe moarte, dar un război în care am învățat respectul. Tranșeile, cu cât se apropiau, inimile noastre erau tot mai apropiate. Și când glonțul ne-a răpus, ca prieteni ne-am contopit. Hei, războiul s-a terminat și morții au rămas. Cei vii au plecat. Unii s-au întors în sat, alții la familii. În locul soldaților morți au crescut acum flori pe câmpie, trandafiri sălbatici, anemone, margarete, un covor multicolor s-a așternut, acoperind cu frunze rănile războiului. În tranșee, oile și-au făcut adăpost, iar păsările le-au luat locul gloanțelor. În locul armelor, țăranul a prins coarnele plugului, să are din nou pământul stropit cu sânge. A pornit să facă din nou să înverzească și să înflorească pomii, să facă rai sus, iar iad să rămână pe veci îngropat în pământ. Acum la Gallipoli, Çanakkale, locul e plin de grădini, țări și morminte. Pământul de la Çanakkale e rai deasupra, iar de desubt, mormânt. Nimeni nu se mai ceartă. Oasele morților s-au topit. Dormiți în pace, în pământul bătătorit de lupte, departe de ură și de ceartă. Dormiți îmbrățișați, prieteni. Iulen Ecevit. Rămânge bine în soida și lărâmâți, vatanda și lărâmâți, belchi de Ana Mădălara, mai uca atât ce se ne gărăgec se ne. Ben rămânge să ne împași lărâmâți de din tărgile etumeie, rămân arcadașilor belchi de Ana și lărâmâți. Eu am încercat să fac traducerea acestui poem, și sper că v-a plăcut. Este un poem de sensibilitate în care se dovedește că războaiele sunt inutile, că mor oameni nevinovați, copii nevinovați care merg ca oile, ca miei la sacrificiu. Haideți să continuăm evocarea lui 18 martie 1915, victoria turcilor la Çanakkale și să vă prezinte, doamna Gâltăț, câteva materiale video, după care vom avea ca ultim moment o lansare de carte
tocmai pentru a demonstra, tocmai pentru a arăta, pentru a împlini această zi, acest moment, cu demersurile pe care le face Muzeul Brăile ca instituție de specialitate în ceea ce privește istoria recentă, da? Nu o să stau în prima fază prea mult, deloc, pentru că jos, într-un scurt rezumat, s-a prezentat această luptă de la Cianac Alep. Aici, în partea aceasta, Cianac Alep, Srepte, Misisari, Sânder, Ghecir Medic, este un fragment care prezintă această navă, care, a cărui nume este Nusre, este o navă transportatoare de mine, dar care în noaptea de 17, acolo este greșit, între 17-18 martie, a jucat un rol important. De ce? Pentru că în acea noapte, fără ca flota dinamică să se întâlni și a stins toate luminele, chiar și focul de la sala de mașini, și a pornit să pune 26 de mine la o distanță de 27 de metri, în așa fel încât a doua zi navele, flota dinamică, încercând să pătrundă linia de foc, a fost aruncată în aer datorită acestor mine. Și astfel soarta luptei s-a schimbat foarte mult. Am încercat apoi să prezint mai departe și ziua de 18 martie pe minute. De fapt, în curând o să apară o revistă care va fi dedicată acestui moment de la Cianac Alep și acolo veți avea prilejul să aflați foarte multe date despre aceste lupte. Dar de ce merge sus? Așa cum v-am spus, în această luptă au murit ostași începând de la 12 ani până la 70 de ani. Să știți că și, vedeți aici, sunt cei 15 soldații, elevii unei școli care în 4 zile toți au murit, toți care au plecat pe front au murit. Din 1915 până în 1921, acel liceu nu a mai dat niciun absolvent. Jos, vedeți un tânăr care este australian și nu avea decât 14 ani. Deci vă dați seama că și dintr-o parte și dintr-o alta au fost tineri și copii trimiși spre a fi sacrificat într-un război fără niciun rost. Sus, vedeți doi ostași care sunt îmbrăcați așa cum sunt. Să nu credeți că armata turcă nu avea haine, numai că această armată venea dintr-un război din Transul și un război balcanic. Deci era frământat, era lipsit de haine, era lipsit de hrană, de muniții. Un rol important în aceste lupte l-a avut Mustafa Kemal Atatürk,
Pentru acum noi în perioada aceasta, la luptele de la Cianacale, nu numim Mustafa Kemal Atatürk, ci colonelul Mustafa Kemal. Pentru că numele de Atatürk îl va primi după ce se va constitui Republica Turcia. Un rol important pentru că dacă alții au spus că a fost un conducător dur, pentru că nu se cunoaște nicăieri în istorie un conducător de armată să spună nu vă ordon să uceriți, nu vă ordon să luptați, vă ordon să muriți. De ce? Pentru a-și apăra pământul țării. Un moment foarte sensibil, știți că sunt foarte multe mistere ale lumii, dar unul din aceste mistere este dispariția flotei engleze, Norfolk, care în noaptea de 12 august, pe o vreme foarte ploioasă, când atacul, ce inamicul pornise să atace vârful numit vârful 60, cel mai înalt vârf, tocmai atunci, din cer, a coborât un nor. Un nor pe care l-au văzut cu toții. Acest nor a cuprins întreaga flotă. Un timp a rămas acolo, după care au dispărut. Însă dispărând, a dispărut întreaga flotă cu 2760 de ostași. Nimeni nici în ziua de astăzi nu își explică ce s-a întâmplat. Un mister, oameni veniți de pe altă planetă, un portal, nimeni nu știe. Aici avem o imagine din tranșee, ca de fiecare dată, ca în fiecare război, sunt reporteri de front. Aici am încercat să vă prezint doi reporteri de front. O doamnă, o ziaristă din Bulgaria, Vanta Zembus, și un reporter de front din Australia. Are foarte frumoase amintiri, interesante chiar, unele chiar dure la adresa inamicului, dar în același timp a încercat în amintirile lui, în reportajele lui, să scoată în evidență și momentele de prietenie care se legau între armata turcă și armata inamică în pauzele care aveau loc între iarănă amintirele. Toate acestea vor fi. Ca o concluzie, putem spune că în această luptă au murit peste 500.000 de soldați, 55 au fost, 100.000 au murit din cauza că au fost grav răniți. Câna este un obicei sacru și semnificativ. Vă da citire, așa cum a spus și doamna Gheorghe Tula, unei scrisori trimise de un soldat miruit cu hene către mama lui și răspunsul scris de mamă. Hasan era din satul Caraia Cuplar, districtul Iosgar. Nu ieșise încă mustața și era pe front ca toți ceilalți. În regimentul 64, batalionul 1, era ca voluntar să apere strâmtorile. Capitanul regimentului, după terminarea exercițiilor militare, obișnuia să stea de vorbă ca întotdeauna cu soldații. Era obișnuit să vadă podul palmelor sau vârful celor trei degete ale soldaților miruite cu china
dar pe creștetul capului niciodată, așa cum era miruit Kara Hassan. La îndemnul capitanului, Kara Hassan i-a scris mamei o scrisoare în care a întrebat-o care-i înțelesul miruinei cu câna pe crește. Și urmează scrisoare. Măicuță dragă, ieri comandantul nostru m-a întrebat care-i înțelesul miruitului cu câna pe creștetul capului și nu am știut ce să-i răspund. Când vei trimite și ceilalți frați de armată să nu-i mai miruiești pe creștetul capului ca să nu se simtă stingheriți ca mine. Măicuță dragă, te rog să-mi spui și mie care-i sensul acestei miruiri să-i pot explica comandantului meu. După un timp, Kara Hassan primi următorul răspuns. Copilul meu drag, Hassan Kınalıgözü, am primit scrisoarea ta și toată lumea a fost a mea. Grefierul satului mi-a citit scrisoarea și eu am plâns pentru fiecare cuvânt al tău. Mă bucur că i-a plăcut comandantului tău, ce frumos! E de jumătate din tatăl tău. Fiule, să nu cari cumva să ieși din cuvântul lui și să execuți ordinele. Dacă îți va spune să te arunci în foc, aruncă-te. Îmi scrie că sunt mulți din partea locurilor noastre, Kars, Ushanka, Dalam, Shep. Sunteți primite. Și așa se cade. Toți împărtășiți aceeași soartă. Să nu care cumva să-i necăjești. Altfel, nu ți voi binecuvânta laptele subt la sânul meu. Comandantul te-a întrebat despre miluirea cu china pe creștet, ce este de mirat? Aici, la noi, miilor ce trebuie sacrificați în numele lui Allah, îi miruim pe creștet cu china înainte de sacrificiu. Iar tu, dintre cei patru frații tăi, îmi ești cel mai drag. Te-am ales fratele profetului Ismail. Și el nu a fost miruit? Dragul mamei, când va veni momentul apocaliptic, te voi găsi cu ușurință, după semnul acesta, din întreaga mulțime. Ah, uite, mielul meu, voi striga și te voi strânge la sânul meu. Mama ta. Comandantul citit cu ochii în lacrimi scrisoarea trimisă de mama Hassan. Chemă poștașul, rugându-l să-i ducă scrisoarea soldatului. Dar Hassan, cu doar o săptămână înainte, murise în 2 luni. Fire. He replied that shells are exploding from the decks of the enemy ships. There is considerable damage to them. The French battleship Coupe hit a mine. 3 battleships were sunk that day, 3 crippled, 4 damaged. The Allies lost over 700 men. It was a remarkable victory for the Ottoman Empire. The Allies tried again. This time, the Navy could support an amphibious landing of troops. The Australian and New Zealand Army Corps, known as ANZACs, joined French and British soldiers. Contrary to later myth, the ANZACs weren't rough, tough diggers from the outback. They were mostly city dwellers, many first-generation British immigrants, fighting for the mother country. Turks like Bekzadi Kerim knew this would be a fight for their country's survival. I would sacrifice myself for my faith, my country, my dear Istanbul.
I will crush the dirty, loathsome hands reaching out to threaten my old father's happiness, my innocent baby's life, my beloved wife's honor. I shall be as hard-hearted as an Englishman. I salute you, O apple of my eye, Istanbul. Those who are about to die, bid you farewell. On the 25th of April 1915, 70,000 Allied troops went ashore on the peninsula of Gallipoli. A post-war film reconstructed the battle. Private Robert Atkinson witnessed what was then the greatest seaborne invasion ever. The troops had seen boats being towed ashore and fed to landing. Terrific, barbed, awful noise, rubbing around the cliffs. Surprise the Turks. Spending gunnery by the Navy. Awe-inspiring scene. My first experience of battle. The Anzacs were landed in the wrong place. 8,000 men struggled ashore on a narrow strip of sand hemmed in by steep hills. The men christened it Anzac Cove. The Turks welcomed us with shrapnel and sprayed up the sea all about us, but very few of us got there. They didn't see much organisation on the shore. In fact, it was disorganisation. Breaking out of Anzac Cove, the casualties soared. New Zealander William Malone blamed the folly and incompetence of Australian officers. General Braun had no defensive position, no plan, nothing but a murderous notion that the only thing to do was to plunge troops out of the neck of the ridge into the jungle beyond. It was on these Turkish hills that Australian and New Zealand national identities were forged. Mustafa Kemal climbed the peak of Chanak Bayou and saw the Anzac troops approaching and his own men fleeing. Why are you running away, I asked. The enemy, sir, they said. You mustn't run away from the enemy. We need no more ammunition there apart. I ordered them to fix their bayonets and lie down. And as they did so, the enemy too lay down. We had one target. Mustafa Kemal issued a stark command. I don't order you to attack. I order you to die. By the time we are dead, other units and commanders will have come up to take our place. He sent an angry letter to Enver Pasha, down on their German allies. Mann von Sanders did not know either our army or our country. Did not have time to study the situation properly. I urge you strongly not to rely on the mental ability of the Germans headed by von Sanders, whose hearts and souls are not engaged as ours are in the defense of our country. The Turks contained the Anzac breakout of the Cove. Gallipoli made a hero out of Mustafa Kemal. Within 8 years, he became his own leader, earning the name Ataturk. Rila de la 1538 și până în 1829, până la tratatul de la Deianopol, a făcut parte integrantă din Imperiul Otoman. A fost, prin urmare, casa administrație, casa a Brăilei, pentru 290 de ani. Evident, urmele otomane și ulterior populația turcă rămasă la Brăila și-au pus amprenta într-o oarecare măsură pe
aspectul general al orașului. Condurând pentru întreg orașul Brăila la un adevărat mozaic etnic. Pentru că portul otoman Brăila, Ibrahim, Berail o vreme și apoi Ibrahim, a atras pe greci, a atras pe rușii lipoveni, a atras pe evrei și multe alte etnii care, bulgari, care trăiesc, au trăit și trăiesc încă la Brăila. Pentru noi, cei de la muzeul de astăzi, este important să reconstituim principalele linii de dezvoltare ale tuturor comunităților din Brăila. Împreună cu colegii de la muzeu s-a demarat un proiect de cercetare privind etniile de la Brăila. E vorba de un colectiv în care am să menționez pe Camelia Cristian, pe Pricop Ienas, Maznu Evdokia. Burada çalışan arkadaşlarımızın isimlerini söylemek istiyorum. Camelia Cristian, Gena Pricop, Evdokia Maznu. Și traducerea în engleză pentru circulație cât mai largă pe Devita Gabriela. İngilizce olarak hazırladık ki daha çok insana ulaşsın. Tercümesi için de Devita Gabriela'ya teşekkür ediyoruz. Acest demers al nostru a fost sprijinit și de administrația Fondului Cultural Național. Bizim bu girişimimiz administrația Fondului Cultural Național. Ulusal Kültür Fonu İdaresi tarafından desteklendi. Un fond care se constituie pe lângă Ministerul Culturii în România și care sprijină proiectele interesante și importante. Kültür Bakanlığı bünyesinde çalışmaktadır ve önemli kültür projelerini desteklemektedir. Acesta ar fi ultimul nostru demers și el se alătură unui șir de lucrări, de lucrări științifice publicate la editura noastră legate de istoria poporului român, de istoria românilor și Imperiul Otoman și de asemenea de istoria Brăilei în special. Müzemizin basınevi Brăila'nın tarihiyle ilgili zaman içerisinde çok değerli çalışmaları yayınladı. Bu da bizim son projemizdir. Două nume am să amintesc aici, pe profesorul Mihai Maxim, cel mai important turcolog al nostru la ora de față. Şu anda Romanya'nın en önemli turcologlarından biri olan Mihai Maxim'e teşekkür ederim. Și pe ucenicul domniei sale din Turcia. Ve Türkiye'deki öğrencisi. Hakan Engin. Hakan Engin, care a și descoperit un nou plan al orașului Brăila din 1819, deci cu 4 ani, cu 3, cu 1819, cu câțiva ani, în 1829 orașul a fost eliberat și din 1830 l-a fost dărâmat, cetatea a fost dărâmată din ordinul rușilor. Deci a descoperit ultimul plan al Brăilei de dinainte de demolarea cetății. Kale yıkılmadan önce son planını arşivlerde bulmuştur ve değerlendirmiştir 1819 yılında. Cetatea a fost construită de turci, chiar de Süleyman Kanuni, de Süleyman Magnificul, după 1540 și până prin 1546-47. Toate aceste elemente le-am cuprins în câteva volume pe care ne facem plăcere să le oferim oaspeților noștri de seamă de astăzi, excelențe sale domnului consul. Să spunem preocupări ale noastre privind relațiile, prin raporturile cu turcii la Brăila și vreau să vă spun că acest demers continuă. Continuă pentru că anul acesta, până în noiembrie, Muzeul Brăilei, eu personal voi publica împreună la fel cu câțiva colegi care mă ajută într-un proiect,
vom publica o monografie a cetății Brăila, istoricul ei, reconstituirea ei, pentru că ea a fost rasă de pe fața Pământului, reconstituirea ei și, de asemenea, avem niște gânduri de punere în valoare a acestei cetăți. Arhideele de pe projele remis de Vame de Gec, Musele Nica Sumai în Acadar, Brăila Calesinin, Tarihini Veghecmișini, Anna Dambir, Pizar Zaha, e în Cu aceasta, ce să spun decât că mulțumim pentru vizita de astăzi și înțelegem ca istorici și în același timp ca oameni moderni rostul istoriei, acela care mereu a fost evocat aici, de a înțelege că războaiele până în cele din urmă sunt cel mai preocupos lucru și că singurul lucru care ar trebui să ne preocupe, zi de zi, ar trebui să fie cultură. Savaşlar çok büyük zararlar veriyor. Önemli olan bundan sonra kültürle ilgilenen kültür önemli.